Salut și bine v-am regăsit la o nouă ediție de Open Chronicles, locul în care analizăm performanțele din Open World, discutăm cu performerii de top din universul Open World și vedem câteva trenduri pentru săptămâna viitoare. Săptămâna asta o să analizăm ce s-a întâmplat în universul Open World în săptămâna 19 octombrie-24 octombrie. Apoi vom discuta cu unul din contenderii foarte serioși la accesul în Apex și vom afla câteva trenduri pentru săptămâna viitoare, mai ales în contextul apropierii Black Friday. Așa că să nu mai stăm prea mult și să-i dăm drumul și să pornim cu prima rubrică a ediției de săptămâna aceasta. Săptămâna trecută a fost o săptămână foarte interesantă pentru că racerii din Open World s-au răspândit pe din ce în ce mai multe curse, iar dificultatea curselor a crescut. Astfel încât, pe lângă faptul că am început să sesizăm câteva mici detalii de strategie din partea racerilor noștri, vedem și că cursele devin din ce în ce mai greu de depășit. Cu toate astea, chiar și săptămâna trecută avem niște rezultate foarte interesante, așa că haideți să vedem cum s-au descurcat racerii noștri săptămâna trecută. În warm-up race, cuponeria, care s-a alăturat competiției mai târziu, au început în forță, iar rezultatele primelor zile ne-au făcut să ne întrebăm dacă nu cumva recordul stabilit în prima săptămână de tidy shopping nu este în pericol. În a doua jumătate a săptămânii însă cuponeria a ridicat piciorul de pe accelerație și deși a terminat săptămâna ca lider detașat al warm-up race, nu a reușit să doboare recordul cursei. În Dreamer Race, Raluca Filipaș și Dragoș Bunea au început în forță și au mers cap la cap în prima jumătate a săptămânii. În a doua jumătate a săptămânii însă Raluca a mutat mai inspirat și a început să capete un avans care s-a mărit de la zi la zi, terminând cursa pe primul loc la o diferență de aproximativ 2000 de clicuri față de Dragoș Bunea. Avem și doi raceri care sunt determinați să ajungă cât mai repede în Apex, repartizați câte unul pentru fiecare mode. Într-o cursă solitară de excepție, Glue Solutions a pornit ca din pușcă în goala race și a îndeplinit obiectivul cursei din chiar prima zi a săptămânii, terminând săptămâna cu un record greu de egalat. În Thinker Race, Cătă R a avut nevoie de o zi ca să îndeplinească obiectivul. În Speaker Race am avut 3 nume importante ale competiției. Tidy Shopping și-a respectat statutul de aspirant la Marele Premiu și a îndeplinit din prima zi obiectivele cursei. În spatele lui, Gabriel Nica nu s-a lăsat mai prejos și a făcut o cursă excelentă, însă Cash Club, după un început mai ezitant, a apăsat la maxim accelerația și în a doua jumătate a săptămânii l-a depășit pe Gabriel Nica, așezându-se la final de cursă pe locul 2. Toți participanții la Open World au făcut o treabă excelentă și au generat cifre spectaculoase și ținând cont că Black Friday se apropie, putem spune fără teamă că ne așteaptă rezultate din ce în ce mai bune. Cam fiecare săptămână, cum v-am obișnuit, avem alături de noi câte unul din performerii din universul Open World. Astăzi îl am alături de mine pe Cătă R, unul din contenderii foarte serioși la Apex și vom vedea cum a trăit el până acum experiența Open World. Salut, Cătălin, ce mai faci? Salut, bine, am făcut o pauză. Cum este săptămâna asta pentru tine? Nu la fel de bună ca cealaltă. O să începem prin a te întreba, eu am obiceiul să întreb câte ceva și despre background-ul performerilor noștri. Spune-mi, te rog, ce făceai când ai descoperit afilierea sau cum te-ai apucat de afiliere? Păi, eu sunt de meserie inginer constructor, nu am lucrat deloc în domeniul ăsta, m-am apucat de SEO. Lucram pentru o companie și un prieten mi-a spus că mi s-ar potrivi foarte bine afilierea, unde să-mi folosesc skills-urile astea și să generez bani. Pentru tine, care crezi că este cel mai important atribut al unui afiliat de top? Perseverența și adaptabilitatea. Poți să dezvolți puțin? Toți afiliații cu care am vorbit au menționat perseverența, dar ce înțelegi prin adaptabilitate? Da, adaptabilitatea pentru mine a fost foarte importantă pentru că de la an la an mi-am schimbat metodele de promovare. Afilierea e destul de provocatoare din punctul ăsta de vedere, că nișele care merg anul acesta
e destul de puțin probabil să meargă și anul următor. Sau nu toate. Deci, practic, a fi afiliat înseamnă a fi în permanență în contact cu noutățile și a te specializa în permanență în noi direcții de promovare. Exact. Și Zi. da, trebuie să descoperi nișe noi în permanență, să le urmărești, să faci research continuu. Cam astea sunt calitățile pe care le văd eu cel mai important la un afiliat de top. Acum să ne îndreptăm un pic și către Open World. Spune-mi ce te-a atras la proiect. Ai intrat în proiect, din prima săptămână. Spune-mi ce te-a atras, ce ți-a plăcut, de ce ai vrut să join. Da, e un proiect senzațional. Nu se compară cu celelalte pe care le-am avut în afiliere. Povestea e foarte frumoasă, sper că va continua și în anii următori, poate și la alte evenimente, nu doar Black Friday. Și îmi place sistemul, îmi place că poți să-ți faci o strategie, că poți să câștigi chiar dacă de fapt nu câștigi la final competiția, câștigi curse intermediare. Care e cursa care ți-a plăcut cel mai mult până acum? Ai trecut destul de repede, ești unul din performerii de top ai acestei ediții. Care e cursa care ți-a plăcut cel mai mult? Păi a fost Speaker Race, pentru că avea un jackpot și eram cumva la limită cu el. M-am forțat puțin și luând acel jackpot n-am mai trebuit să mai completez celelalte două curse de la acel nivel și am furat puțin startul. Care a fost cursa care te-a challenge-uit, care te-a provocat cel mai mult? Aceasta de acum, pentru că Leader Race, pentru că trebuie să generez multe comisioane, ceea ce nu prea se potrivește cu stilul meu de promovare. Eu nu promovez nișe care să genereze foarte multe comisioane, mai degrabă valori mari. Ți-ai schimbat, apropo de strategie, o să ne uităm puțin în urmă pentru că tu ești foarte avansat deja, ești unul din cei doi raceri care probabil veți intra sau aveți șanse să intrați chiar de săptămâna viitoare în Apex. Cum ți-ai gândit strategia ca să ajungi atât de repede? Păi am văzut în regulament că una din curse are un jackpot de 30.000 de euro vânzări într-o săptămână și mi s-a părut realizabil, având în vedere cifrele anterioare pe care le aveam, eram undeva la limită. Și atunci am zis să merg pe zona asta, să încerc în cursa respectivă să iau jackpot-ul și să pot să avansez. De la cursă la cursă ți-ai schimbat cumva felul în care ai promovat sau concentrarea pe anumite direcții de promovare? Da, Open World mie mi-a modificat puțin strategia pentru anul acesta, pentru Black Friday, și mi-am schimbat puțin strategia în funcție de cursa în care eram implicat în momentul respectiv. Cum ai estima impactul Open World asupra performanței tale personale? Cam cum simți? Adică crezi că te-ai impulsionat sau că ai generat mai bine datorită Open World în raport cu rezultatele tale, să zicem, din perioada trecută a anului ăsta, să zic? Da, fără discuție, provocarea e mult mai mare acum, pentru că avem etape intermediare în fiecare săptămână, practic, ne setăm un obiectiv. Și mai e un mare avantaj al Open World-ului că putem vedea cifrele celorlalți afiliați, ceea ce până acum nu se întâmplă. Și știm unde suntem și unde trebuie să ajungem. Mai sunt foarte mulți afiliați care au spus și se bucură de această formă de transparență. De ce? Adică de ce e un lucru bun pentru voi să puteți vedea cifrele celorlalți? Este foarte bun pentru că noi suntem, cred eu, majoritatea afiliaților sunt lupi singuratici, da? Se specializează foarte bine pe ceea ce fac și încearcă să facă tot mai bine, dar raportat la ei. Acum putem face lucrurile mai bine raportat și la ceilalți, pentru că sunt afiliați care generează, nu știu, comparativ cu mine, de 7-8 ori mai multe comisioane, și ca valoare și ca număr. Cum vezi că vor fi săptămânile următoare pentru tine? Cam cum estimezi că vei evolua în Open World? Păi nu cred că voi trece săptămâna aceasta în Apex.
nu voi îndeplini obiectivul cursei. Sunt sigur că voi trece săptămâna viitoare sau în cea care include Black Friday. Și cam asta a fost povestea, că în principiu mi-am propus să ajung în Apex. Super, păi eu îți doresc mega succes și să ajungi cât mai repede în Apex. Cam asta a fost tot pentru ziua de azi. Îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături de noi și îți doresc foarte multă baftă în continuare. Mersi mult de tot, Happy Black Friday! Te pup, spor la conversii! Cam aceasta a fost interviul nostru cu Cătă R, unul din performerii de top al Open World-ului din acest an. Ne vom regăsi săptămâna viitoare cu alți invitați și vom discuta noi experiențe din universul Open World. După cum v-am obișnuit, în fiecare săptămână oferim câteva trenduri care să vă folosească pentru a vă mări eficiența în demersurile voastre de marketing afiliat și pentru a vă da o imagine de ansamblu a cum merge în acest moment piața de e-commerce. Așa că haideți să vedem care sunt trendurile pentru săptămâna asta. Săptămâna asta observăm că coșul mediu de cumpărături crește spectaculos cu double digits în categoria Pharma și Beauty. Ținând cont că anotimpul rece se apropie și de contextul sanitar delicat, e de așteptat ca aceste categorii să fie atractive pentru afiliații noștri. Din punct de vedere al ratei de conversie, observăm creșteri cu double digits în categoriile Fashion și Books and Movies, așa că nu ezitați să mizați pe aceste două categorii. O creștere spectaculoasă observăm la nivel de câștiguri la suta de clicuri, unde categoria Sports and Outdoor înregistrează o creștere semnificativă, care o face să fie extrem de atractivă pentru săptămâna următoare. Cam aceasta a fost tot pentru ediția de astăzi a Open Chronicles. Vă așteptăm și săptămâna viitoare cu noi informații, cifre spectaculoase din universul Open World, dar și cu noi interviuri cu performerii de top din acest univers. Vom analiza pe măsură ce se apropie Black Friday performanțele afiliaților care sunt în cursele din Open World și vom discuta mai în detaliu cu un invitat surpriză performanțele lor din această săptămână. Pentru moment vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și vă doresc clasicul spor maxim la conversii.